Mergem să vedem un meci de fotbal care a avut loc pe o furtună de zăpadă. Știu că am avut cu toții senzația că a venit primăvara, că au venit căldurile, că putem să ieșim la pantaloni scurți, la tricouri și așa mai departe, dar iată că ne-am înșelat, se pare că s-a întors iarna. Nu mi-era deloc dor de ea. Dar lăsând toate aceste lucruri la o parte, e zi de meci, o să mergem la confruntarea dintre Hermannstadt și Gloria Buzău. Și haideți că ne pregătim încet să intrăm pe stadion. Eu zic că a rezistat destul de bine gazonul la ninsoarea ce a avut loc mai devreme. În stânga se pot observa gazdele de astăzi, cei de la Hermannstadt, iar în dreapta Gloria Buzău, oaspeții de astăzi. Bun, și ne teleportăm peste 10 minute. Ce s-a întâmplat, fratele meu, că era soare mai devreme, iar acum dita mai furtuna de zăpadă. Nu mai înțeleg nimic cu vremea asta. Opa, se pare că a venit și moșul. Îi mulțumesc lui Daviduțu pentru acest cadou, e un scump. Apropo, ia uite cât de mișto era pancarta asta pe care scria Ani Stoica. Bun, și reveni la partida noastră de astăzi. Sunt tare curios cum va decurge jocul, care va fi rezultatul, însă din punctul meu de vedere vremea va influența foarte mult această confruntare. Se pare că acolo ceva mai în capăt aveau meci două echipe de la juniori. Îl putem observa pe Ilie Stan, pe antrenorul oaspeților, care în trecut i-a antrenat pe cei de la UTA Arad, Steaua București, Asia Târgu Mureș și așa mai departe, și pe Marius Măldărășanu, antrenorul gazdelor. De asemenea, acesta a mai antrenat echipe în trecut precum Astra Giurgiu și Metaloglobus. Ia să vedem ce va aduce această fază, o primă mare ocazie pentru sibieni, pentru ca ceva mai târziu oaspeții să deschidă scorul. Observăm și bucuria jucătorilor celor de la Buzău. Iată-l pe jucătorul celor de la Sibiu, Alessandro Murgia, care în trecut a jucat pentru cei de la Lazio Roma. Ocazie periculoasă pentru sibieni și mamă cum a scos-o portarul pe ea, deci nu pot să cred. Deci la cât de tare bătea vântul a dărâmat chiar și reclamele. Opa, portarul scapă acolo mingea și este 2-0 pentru oaspeți. Și observăm bucuria jucătorilor celor de la Gloria Buzău. Cam așa era situația la pauză. Am crezut cu toții că meciul se va întrerupe, însă nu a fost așa din fericire. Ocazie mare pentru oaspeți, pentru cei de la Gloria Buzău și a trimis-o până la Avric pe asta. Cam așa se prezenta suprafața de joc după o repriză și jumătate din tot meciul. Oamenii s-au apucat să dezăpezească acolo liniile. Ia uite-l și pe jucătorul celor de la Sibiu, pe Murgia, care s-a enervat și a luat lopata și s-a apucat să dea el zăpada la o parte. Deci pe asta am văzut-o cu toții în poartă. Ia uite, lumea a început să plece acasă, s-a convins de ceea ce a văzut. O nouă ocazie mare pentru gazde, însă arbitrul pune capăt celor 90 de minute, scorul fiind Sibiu Buzău 0-2. Felicitări ambelor echipe, fiindcă s-au luptat până la final. Tot ce pot să spun este să rămâi aproape, deoarece